Cu siguranță au fost momente în viețile fiecăruia dintre noi când am simțit pe propria noastră piele singurătatea. Aleg această temă a singurătății și datorită faptului că poate mulți dintre noi ne aflăm izolați în aceste momente, unii singuri, alții împreună cu familia, și există o luptă pe care fiecare dintre noi o dăm. Ne place să recunoaștem sau nu acest lucru. Sunt multe momentele în vieții când ne simțim singuri. Sunt oameni care se simt singuri în ciuda familiei. Sunt oameni care se simt singuri în mijlocul mulțimii. Sunt oameni care se simt singuri înconjurați de frați și surori. Se pare că singurătatea este o boală a secolului 21, în care fiecare caută să vadă sau să înțeleagă de ce și sensul singurătății. Mulți se complac în starea de singurătate și încep să-și plângă de milă. Eu vreau să spun și să susțin cu tărie lucrul acesta, că singurătatea în anumite circumstanțe ale vieții noastre este binefăcătoare, este chiar o binecuvântare. Aș numi momentele de singurătate o cameră a rugăciunii, war room, acolo unde suntem doar noi și Dumnezeu. Acolo, la pieptul Lui, putem să învățăm cuvintele Lui, putem să învățăm voia Lui, putem să știm cu certitudine care este scopul Lui în viața fiecăruia dintre noi. Nu vă temeți de singurătate. Ea este o binecuvântare dacă știm să o folosim spre folosul nostru, adică spre a dobândi neprihănirea, fără de care nimeni nu poate să-L vadă pe Dumnezeu. La un moment dat, în capitolul 14 din Matei, după ce Mântuitorul înmulțește miraculos pâinile, El a silit ucenicii să urce în corabie, să treacă de partea cealaltă, ca El să se poată ocupa de noroade. După ce s-a ocupat de noroade, de mulțime, spune Sfânta Scriptură în felul următor. Matei, capitolul 14, cu versetul 23. După ce a dat drumul noroadelor, s-a suit pe munte să se roage, singur la o parte. Se înnoptase și El era singur acolo. De multe ori avem impresia că în viața noastră este noapte și că în noaptea grea, în bezna grea, singurătatea ne apasă și ne copleșește și ne ia orice vlagă de a trăi, orice vlagă de a raționa și a gândi. E posibil ca singurătatea să ducă la depresie. E posibil ca singurătatea să ducă la tristețe. O depresie sau o tristețe din care ieșim foarte greu și doar rugăciunea și postul ne pot scoate de acolo. Eu susțin cu tărie că singurătatea în anumite circumstanțe ale vieții este binefăcătoare și este o binecuvântare și este dată de Dumnezeu ca să învățăm să fim alături de cei cu inima singură, alături de cei care n-au pe nimeni, alături de cei care în biserică se așează undeva deoparte și îi vedem și să simt singuri. Cum am putea să fim alături de ei dacă noi nu am trecut pe acolo, prin momentele de singurătate și apăsare? E binefăcător și este o binecuvântare ca să învățăm să trecem prin singurătate pentru a putea fi alături de aceia care trec prin ea. Călduță și aglomerată este valea.
Singuratică și rece e înălțimea, scria poetul. Creștinul care aspiră, tânjind după mai mult, se va găsi pe sine însuși tot mai puțin înțeles, cu cât mai mult urcă. Dacă năzuim după mai multă spiritualitate, atunci vom fi nevoiți să umblăm mai mult singuri. Căile, de multe ori atât de greu de înțeles, ale lui Dumnezeu, trebuie să le parcurgem în cea mai mare parte a vieții singuri. În singurătate trebuie să ne luptăm cu spinii și mărăcinii care îi întâlnim pe cale. În singurătate trebuie să învățăm să ne disciplinăm și să ne plăcăm genunchii chiar atunci când inima noastră spune contrariu. Chiar atunci când mintea noastră se revoltă. Ne disciplinăm și ne plecăm genunchii. Un frate drag mie îmi spunea, atunci când nu mai ai cuvinte în rugăciune, lasă inima ta să vorbească. Pentru că dacă inima noastră este în conexiune cu Dumnezeu, ea știe ce să spună. Și Duhul Sfânt care locuiește în noi se unește cu Duhul lui Dumnezeu. Și astfel viața noastră este o viață de continuă rugăciunea. Rugăciunea nu este doar momentul în care noi ne așezăm pe genunchi. Rugăciunea este o viață continuă în care noi vorbim cu Dumnezeu, în care Duhul Sfânt din noi vorbește cu Duhul lui Dumnezeu și sunt într-o continuă conexiune, într-o continuă relație. Spurgeon spunea la un moment dat în felul următor despre ce înseamnă acest drum al singurătății. Nimeni nu poate cunoaște mai bine solitudinea unui suflet care și-a depășit semenii din râvnă pentru Domnul oștirilor, decât cel ce a îndurat asta. Nu se dezvăluie pe el însuși, ca nu cumva oamenii să socotească asta în nebunie, nu se poate ascunde, căci un foc îl mistuie în interior. Doar înaintea Domnului găsește odihna. George Mueller scria și el în felul următor. Cel care zboară ca un vultur și scrutează înălțimile de deasupra norilor, trăind în lumina lui Dumnezeu, este nevoit să se mulțumească cu o viață mai mult solitară. Nici o pasăre nu este atât de singuratică precum vulturul. Niciodată vulturii nu zboară în stoluri. Unul sau cel mult doi sunt văzuți în văzduh în același timp. Însă viața trăită pentru Dumnezeu, chiar dacă face uneori să înceteze relațiile cu ceilalți, cunoaște părtășia divină. În acest fel, copilul lui Dumnezeu, făcând întotdeauna ce este plăcut, la fel ca stăpânul său, poate spune ca și Domnul Iisus: Tatăl nu m-a lăsat singur, pe mine mă veți lăsa singur, dar nu sunt singur, căci Tatăl este cu mine. Chiar dacă suntem singuri, de fapt, noi nu suntem singuri. Pentru că alături de noi este Mântuitorul, acel care a simțit singurătatea înaintea noastră. A simțit singurătatea în grădina Ghețimanei, când păcatele întregii omeniri apăsau greu pe umerii lui. Iar această greutate a transformat inima lui în singurătate și a simțit pustiul și durerea păcatului în așa fel încât această presiune care exercita asupra lui nu a făcut altceva decât să transforme sudoarea în sânge. Domnul Iisus Hristos a simțit această singurătate și a târnat pe crucea din Golgota. Și totuși când, spunând cu bunătate și cu milă, Tată, iartă-i, căci ei nu știu ce fac. Singurătatea este o parte a binecuvântărilor pe care Dumnezeu le orânduiește în viața noastră. Singurătatea nu este o boală, ci este un moment în care noi și Dumnezeu stăm de vorbă. E nevoie doar să știm, să profităm de acest moment și să stăm de vorbă cu Mântuitorul. Pentru că avem multe să-i spunem și ale multe să ne spună.
Suntem separați de multe ori într-o formă sau alta de anumite persoane din viața noastră sau de lucruri din viața noastră, pentru că există un scop divin în această separare. De multe ori ne facem planuri și Dumnezeu dărâmă planurile noastre. Separarea într-o formă sau alta este prețul pe care Dumnezeu îl cere oricărui om pe care îl cheamă în slujba Lui. Astfel, Avram a fost despărțit de orice speranță și asigurare a vieții sale și în urma acestor crude suferințe a devenit tatăl celor credincioși. La fel și Iacov a fost despărțit de fiul lui, iar Iosif de casă, de prieteni, de onoare, dar dureroasa încercare i-a adus lui Iacov odihnă, iar lui Iosif biruință asupra tuturor, dușmani, frați și asupra lui înșiși. Când Uzia a murit, fierul trecea prin sufletul lui Isaia, cărbunele de pe altar a atins buzele lui Isaia și acesta rostea cuvinte de foc. Iată-mă, trimite-mă, căci un copil ni s-a născut, voi toți cei însetați veniți. El suferințele noastre le-a purtat, îl vor numi Părintele Veșnicilor și Domn al Păcii. Petru, despărțit de propria mândrie, a vorbit în ziua rusalilor, iar niște limbi ca de foc aveau să-i ardă toată necurăția. Și ucenicul lui prea iubit Ioan, deși a alungat departe în insula Patmos, focul despărțirii i-a luminat scopul veșnic al lui Dumnezeu. Tronul înconjurat de un curcubeu, noul Ierusalim cu străzi de aur și sfinții umblând cu Dumnezeu pentru totdeauna. Singurătatea într-o formă sau alta este pentru că Dumnezeu o lasă în viața noastră, permite momente de singurătate, ani de singurătate, zile de singurătate, pentru că sfințenia se dobândește de cele mai multe ori în singurătate. Și acolo Dumnezeu ne sfredelește și acolo Dumnezeu lucră pentru a face din noi oameni destoinici, ca apoi ieșind din această stare de singurătate să mergem, să înțelegem pe acei cu inima singură. Uneori Sfinții lui Dumnezeu sunt izolați pe o insulă aflată într-un misterios ocean al scopurilor lui, unde niciunei corăbii nu este permis să ancoreze. Dorința lui este de a-i atrage la el și de a le oferi revelații adânci și liniștitoare. Iar cel mai mic lucru venit din afară i-ar tulbura. De multe ori, amărăciunea și nedreptatea produsă de ceilalți îmbinge sufletul spre duioșia inexprimabilă a naturii divine. Astfel, o viață adevărată de credință este plină de paradoxuri. Pe măsură ce crește singurătatea pe care o experimentează cei credincioși, cu cât mai mari sunt adâncimile sărăciei, cu atât mai mult ei descoperă bogățiile nepătrunse ale vieții ascunse în Isus. Cu cât mai multe pumnale ne-ar împunge, cu cât mai multe pumnale ne-ar împunge semenii noștri, cu atât mai mult vom simți mângâierea și tandrețea unui balsam vindecător ieșit chiar din inima lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu, pentru că dacă sunt momente în care ne simțim singuri, este pentru că trebuie să învățăm din acele momente, să învățăm scopul și să devenim oameni nobili. Inima noastră să devină blândă, bună și iubitoare. Iar când vor trece aceste momente ale singurătății, să spunem, dacă ar mai trebui să trec o dată pe acolo, aș mai trece cu bucurie, pentru că Dumnezeu a lucrat în inima mea și mi-a transformat inima mea de piatră într-o inimă de carne. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Dacă suntem în această cameră a singurătății, în acest war room, este pentru că există un scop și un plan perfect, un plan bine stabilit de Dumnezeu pentru viața noastră. Să nu fugim de singurătate, ci să profităm de acele momente ale singurătății pentru a ne apropia de Dumnezeu și atunci, apropiindu-ne de Dumnezeu, să înțelegem și modalitatea în care ne putem apropia unii de ceilalți.
Am scris o poezie anul trecut, cred, pe vremea asta și aș vrea să o împart cu voi și doresc ca Dumnezeu, Tatăl tuturor credincioșilor, să întărească inima noastră, să păzească sufletul nostru și să ne dea putere să luptăm la nivelul minții, pentru că acolo este bătălia. Dostoevski spunea la un moment dat că lupta între bine și rău, lupta între Dumnezeu și diavol se dă la nivelul minții noastre. Noi nu avem de luptat împotriva cărnii și a firii. Lupta noastră este împotriva căpetenilor întunericului. Ca pomul cel falnic în crâncena furtună, ce zi de zi înfruntă a vântului tărie, ca pâriașul vesel ce aleargă în țărână. O, Doamne, merg înainte cu Tine mână în mână. Chiar dacă una după alta cad frunzele din mine, cu susurul cel tainic ce adie și îngână, când crengile îmi se apleacă în plâns și în suspine, o, Doamne, merg înainte cu Tine mână în mână. Când soarele răsare maestuos în zori și roa dimineții îmi scaldă și adună tot ce a rămas din noapte și tot ce îmi dă fiori, o, Doamne, merg înainte cu Tine mână în mână. Cu Tine merg înainte chiar dacă e zi sau noapte, chiar când zăduful zilei învăluiește ființa, clipită de clipită aud a Tale șoapte, rămân acestea trei, iubirea și nădejdea și credința. Iubirea Ta scăldată în lacrimi și durere, nădejdea revenirii în ziua de apoi, credința că odată vom fi cu Tine la înviere, căci Tu ne-ai scos-o, Doamne, din praf și din noroi. Amin.